Scump frați și surori, vă spunem încă o dată pacea Domnului și dorim ca cu această ocazie să continuăm studiul pe care l-am început împreună în acest seminar al științei salvării de suflet. Dorim ca să plecăm genunchi înaintea lui Dumnezeu încă o dată, să cerem prezența Duhului Sfânt care să le călăuzească pe noi în gândurile pe care vrem să le descoperim de la tronul Harului de sus, din Sfânta Sfintelor, al sanctuarului din cer, de acolo de unde Hristos dorește să ne transmită mesajul Său pentru noi cei care dorim să încheiem lucrarea Sa pe pământul acesta. Dorim să cerem prezența Duhului Sfânt. De aceea, dacă aveți posibilitatea să vă plecați pe genunchi împreună cu mine, vă invit acolo unde sunteți să o facem. Tatăl nostru care tronezi în ceruri, îți mulțumim, Doamne, pentru că ai fost cu noi în această zi. Îți mulțumim, Doamne, pentru toate binecuvântările pe care Tu le reveli și asupra copiilor Tăi. Doamne, în această ocazie avem nevoie de cea mai mare binecuvântare, prețiosul dar al Duhului Sfânt, care ne poate călăuzi în tot adevărul și să ne descopere, Doamne, lucrurile care ne pot învăța despre caracterul Tău și despre nevoia noastră de pocăință, de consacrare și în acest moment, Doamne, în mod deosebit, pentru ca noi să înțelegem știința salvării de suflet. Doamne, vrem să conlucrăm alături de Tine. De aceea Te rugăm ca să ne înveți și să ne călăuzești. Prin Duhul Tău cel Sfânt Te-am rugat, Tatăl nostru. Amin. V-aș invita să deschideți cu mine Biblia în Cartea Psalm, capitolul 126. Psalmul 126, versetul 5 și 6, descoperă o rețetă minunată în această măreață lucrare a salvării de suflete. Priviți ce spune Biblia aici. Cei ce seamănă cu lacrimi vor secera cu cântări de veselie. Cel ce umblă plângând când aruncă sămânța, se întoarce cu veselie când își va strânge stropii. Frații și surorile, îmi place foarte mult pasajul acesta, pentru că este un pasaj prin care Dumnezeu dorește să ne ofere nouă încredere și mai mult decât Dumnezeu dorește să ne asigure de metoda aleasă de El în încercarea de a salva sufletele din lumea aceasta. Observați, Biblia nu ne spune că este posibil ca noi să secerăm cu cântări de bucurie. Biblia nu ne spune că este posibil sau se va putea ca noi să ne întoarcem să strângem snopii. Biblia ne spune, cei ce seamănă cu lacrimi vor secera cu cântări de veselie. Cel ce umblă plângând când aruncă sămânța se întoarce cu veselie când îți strânge snopii. Frații și surorile mele, Dumnezeu dorește să ne încurajeze pe noi. Dumnezeu dorește să ne facă pe noi să înțelegem că dacă noi vom împlini cu condițiile acestei promisiuni sau acestei metode, va veni un moment când noi vom strânge snopii, suflete prețioase, salvate pentru în împărăția lui Dumnezeu. Ieri am studiat împreună cu dumneavoastră unul dintre mesajele chiar din acest pasaj unde Dumnezeu ne cheamă pe noi să mergem. Dumnezeu ne cheamă pe noi să fim plini de sacrificiu. Dumnezeu ne cheamă pe noi să ieșim din lumea noastră, din confortul nostru, din starea noastră de bine și să ieșim în câmp, acolo unde se află oameni. Numai aceia care ies pe câmp, numai aceia care pornesc în această activitate, vor avea și rezultate atunci când vor ieși să secere ceea ce ei au semănat. În această ocazie, am vrea să privim din nou cu mare atenție acest pasaj. Priviți ce spune Biblia. Cel ce seamănă cu lacrimi vor secera cu cântări de veselie. Cel ce umblă plângând când aruncă sămânța se întoarce cu veselie când își strânge snopii. Frații și surorile mele, aș vrea să privim cu atenție la aceste lacrimi. Mă întreb, ce au de-a face lacrimile cu salvarea de suflete? Știți, astăzi oamenii caută din ce în ce mai puțin timp să plângă. Oamenii nu doresc să plângă astăzi. Oamenii doresc să râdă, oamenii doresc să fie într-un entuziasm, oamenii doresc ca să
găsească acele momente de amuzament, oamenii doresc să găsească clipe de bucurie. Însă Biblia ne spune că este nevoie de lacrimi pentru a salva suflete. Biblia ne cheamă pe noi să ne luăm o povară. Biblia ne cheamă pe noi la un disconfort, am spus noi în ocaziile precedente. Dar, frații și surorile mele, de ce este nevoie de lacrimi atunci când noi suntem chemați să semănăm? Ei bine, înainte de a arunca sămânța, iar sămânța aceasta, vom învăța împreună, reprezintă cuvântul lui Dumnezeu, terenul trebuie mai întâi pregătit. Solul trebuie mai întâi înmuiat. Înainte de a arunca sămânța, terenul trebuie pregătit pentru ca acea sămânță să poată încolți și în cele din urmă să poată aduce rodul pe care noi îl așteptăm. Frații și surorile mele, lucrul acesta este valabil cu privire la orice cultură. În orice cultură este nevoie ca noi să pregătim solul. Solul trebuie să fie umed înainte de a arunca sămânța. Iar după ce sămânța este pusă în sol, este nevoie de mai multă umiditate pentru ca în cele din urmă ea să poată încolți și să aducă rod. Frații și surorile mele, am vrea să ne imaginăm lucrul acesta din punct de vedere practic. Dacă fiecare dintre noi am avea o grădină în spatele casei noastre și am fi chemați să semănăm semințe, dacă singura sursă de umiditate ar fi lacrimile noastre, mă întreb, oare cine ar fi acela care va secera în cele din urmă ceea ce el a semănat? Numai aceia care vor plânge. Numai aceia care vor plânge și cu cât vor plânge mai mult, cu atât va fi mai multă umiditate în pământ, iar în cele din urmă noi vom putea secera ceea ce am semănat. Cu alte cuvinte, frații și surorile mele, aceia care nu plâng, nu vor secera nimic. Mă întreb însă ce reprezintă aceste lacrimi pe care Dumnezeu dorește ca noi să le vărsăm înainte de a semăna cuvântul Evangheliei, înainte de a arunca sămânța în inima oamenilor. Frații și surorile mele, nu reprezintă decât, în primul rând, rugăciunile care trebuie să fie înălțate de fiecare dintre noi pentru a pregăti inima acelui om, că atunci când Dumnezeu ne va trimite pe noi să aruncăm sămânța Evangheliei, cuvântul lui Dumnezeu, ea să aducă rod. Dar reprezintă mai mult decât ne putem noi imagina. Lacrimile nu sunt decât apă. Apă cu gust amar. Vreau să ne întrebăm ce reprezintă apa aceasta în Sfânta Scriptură pe care Dumnezeu dorește ca noi să o vărsăm în inima oamenilor. Priviți ce spune Biblia în Cartea Apocalipsei, capitolul 22. Apocalipsa, capitolul 22. V-aș invita să citim împreună versetul 1. Priviți ce spune Biblia în Apocalipsa 22, cu versetul 1. Și mi-a arătat un râu cu apa vieții, limpede ca cristalul care ieșea din scaunul de domnia lui Dumnezeu și al mielului. Vreau să priviți și versetul 17. Și Duhul și Mireasa zic, vino, și cine aude să zică, vino. Și celui ce este sete să vină, cine vrea să ia apa vieții fără plată. Frații și surorile mele, noi am spus că este nevoie de lacrimi atunci când vom ieși ca să semănăm sămânța Evangheliei, cuvântul lui Dumnezeu. Și noi am spus că lacrimile acestea nu reprezintă decât apă, apă cu gust amar. Ne-am întrebat apoi ce reprezintă apa în Biblie. Se pare că apa în Biblie reprezintă apă, apa vieții. Cu alte cuvinte, inimile oamenilor au nevoie de viață. Cum cunoaștem fiecare dintre noi dacă ne aflăm în viață sau dacă avem această viață necesară pentru sufletele din jurul nostru? Priviți, frații și surorile mele, ce spune Biblia în 1 Ioan, capitolul 3, cu versetul 14. 1 Ioan, capitolul 3, și vrem să citim împreună versetul 14. Biblia ne spune astfel: noi știm că am trecut din moarte la viață pentru că iubim pe frații. Cine nu iubește pe fratele său, rămâne în moarte. Ce reprezintă viața în acest pasaj? Viața, frații și surorile mele, reprezintă dragoste.
Biblia ne spune, noi cunoaștem că suntem în viață dacă iubim pe frații noștri. Dacă nu iubim pe frații noștri, Biblia ne spune că noi rămânem în moarte. Viața reprezintă dragoste. Viața reprezintă acea apă a vieții, acele lacrimi pe care noi trebuie să le vărsăm în inima acelui om, înainte de a arunca cuvântul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, acel suflet pentru care noi dorim ca el să fie consacrat la Domnul Iisus Hristos are nevoie de rugăciune, are nevoie ca noi să-i cerem pe genunchi lui Dumnezeu viață pentru sufletul acela. Iar viața aceasta pe care Dumnezeu dorește ca El să ne-o dea prin noi pentru acel suflet este manifestată și este descoperită prin dragostea pe care noi putem să o revărsăm oricărui suflet care are nevoie. Frații și surorile mele, oamenii din jurul nostru au nevoie de viață. Oamenii din jurul nostru au nevoie de viață, dar nu viața noastră, ci viața lui Dumnezeu. Iar viața lui Dumnezeu nu este descoperită într-un nimic mai mult decât dragoste. Oamenii din jurul nostru au nevoie de dragoste. Iar dragostea este dată pe față prin faptele noastre. Nu poți spune niciodată soției tale că tu o iubești dacă în același timp ridici mâna împotriva ei. Nu poți spune părinților tăi că tu îi iubești dacă atunci când au cea mai mare nevoie de tine, tu nu ești acolo prezent. Frații și surorile mele, dragostea este descoperită prin faptele noastre. Biblia ne spune, cine seamănă cu lacrimi, va secera cu cântări de bucurie. Lacrimile reprezintă apa. Apa reprezintă viața. Viața este descoperită prin dragoste. Oamenii din jurul nostru au nevoie de dragoste, frații și surorile mele. Și știți, dacă noi nu vom avea această dragoste, niciunul dintre noi nu suntem pregătiți pentru lucrarea salvării de suflet. Știți? Universul acesta nu ar fi cunoscut niciodată ce înseamnă lacrimi dacă păcatul nu ar fi intrat în acest univers, prin Lucifer. Niciodată. Domnul Iisus Hristos a plâns atunci când Satana și împreună cu îngerii săi au început lupta sus în ceruri. Atunci când au avut acel spirit de rebeliune, Domnul Hristos a continuat să plângă de atunci și plânge până astăzi. Domnul Iisus Hristos a plâns atunci când a fost la mormântul lui Lazar. Domnul Iisus Hristos a plâns atunci când Adam și Eva au păcătuit. Domnul Iisus Hristos plânge și astăzi pentru o lume plină de durere. Frații și surorile mele, avem nevoie de această dragoste izvorâtă din inima lui Dumnezeu. Avem nevoie de această dragoste. Avem nevoie de aceste lacrimi. Dacă noi vom aplica această metodă a Domnului Iisus Hristos, Biblia ne spune așa cum noi am citit, că vom secera cu cântări de bucurie. Numai dragostea izvorâtă de la tronul lui Dumnezeu va putea să înmoaie sufletele care sunt în jurul nostru. Ar vrea să vă gândiți, ce folos ca noi să luăm sămânța Evangheliei și să o aruncăm într-un pământ care este piatră, lipsit de orice umiditate, lipsit de orice apă. Dumneavoastră și cu mine știți că este imposibil ca noi să facem lucrul acesta. Frații și surorile mele, este imposibil. Nu va folosi la nimic. Știți, astăzi, multe dintre campaniile de evangelizare care sunt pregătite în încercarea noastră de a salva suflete și de a aduce suflete la picioarele Domnului Iisus Hristos, priviți cum se desfășoară o campanie de evangelizare astăzi din nefericire. Mulți oameni plănuiesc campanie de evangelizare. Nu se roagă deloc înainte. Nu sunt vărsate lacrimi. Nu sunt anunțate zile de post pentru acest eveniment. Când Duhul lui Dumnezeu va încerca din răsputeri să mai aducă suflete pierdute din tabăra celui rău. Frații mei, pregătim niște invitații și apoi, cu 2-3 zile înainte de campanie evangelizare, mergem la niște suflete la care n-am mai bătut la ușă de ani de zile. Oameni cu care n-avem nicio legătură. Ba mai mult este posibil să le dăm la niște oameni cu care suntem certați. Și ne punem invitația în mâna lor și îi chemăm la o campanie de evangelizare. Frații și surorile mele, mai bine le-am dat poștașului. Să le ducă el. Poate o să facă o lucrare mai bună decât noi. Cel puțin el le face o bucurie oamenilor, le duce pensia,
și darurile și scrisorile din partea celor dragi atunci când ei au nevoie de ele. Frații mei, dacă noi vom pregăti calea oamenilor, așa cum făcea Iov. Iov era picior pentru cei care erau ologi, mână pentru cel care nu avea mână, era tată pentru cei care erau orfani, mamă pentru cei care nu aveau mamă. Îi spune Biblia că atunci când el veneau înaintea oamenilor să rostească cuvântul Dumnezeu, oamenii îl ascultau cu gura căscată, îl așteptau ca ploaia coborâtă din cer. Frații mei, de aceea Dumnezeu ne cheamă pe noi astăzi să ne întrebăm cum pregătim noi campaniile de evangelizare. Noi credem astăzi că campaniile de evangelizare nu mai au succes și nu vor avea succes. Frații mei, eu nu cred lucrul acesta. Eu cred că lucrarea de evangelizare și are rolul ei. Campaniile de evangelizare și au rolul lor în această măreață lucrare de salvare de suflete. Dumnezeu ne-a dat această lucrare de evangelizare. Hristos însuși a făcut-o. Petru a făcut această lucrare în ziua Cincizecimii. Noi nu putem spune că această lucrare nu merge în timpul de față. Frații mei, ea va merge dacă vom merge pas cu pas. Dacă noi vom plânge cu aceste lacrimi de dragoste. Dacă noi ne vom ruga mai întâi și vom înmuia inima oamenilor, dacă noi vom pregăti terenul înainte de a arunca sămânța Evangheliei și a da invitația în mâna oamenilor, frații și surorilor mele, va merge și merită și pentru un singur suflet care va răspunde la invitație. Iubiții mei, frați și surori, lumea noastră are nevoie astăzi de o descoperire a dragostei lui Hristos. Acesta este singurul lucru care va conduce pe oameni la Mântuitorul și în sânul Bisericii lui Dumnezeu. Dumnezeu ne cheamă pe noi să conlucrăm împreună cu El. Priviți ce spune sora White în cartea Parabole Domnului Iisus Hristos, pagina 197. Parabole Domnului Iisus Hristos, pagina 197. Noi avem nevoie de dragostea aceasta. Dragoste izvorâtă de la crucea Domnului Iisus. Noi avem nevoie de această dragoste. Dar nu uitați, dragostea aceasta trebuie să fie dată pe față prin faptele noastre de zi cu zi. Avem nevoie, înainte de a semăna sămânța, avem nevoie de umiditate și după ce semănăm sămânța avem nevoie de mai multă umiditate. Cu alte cuvinte, avem nevoie să le arătăm dragostea oamenilor înainte de a le spune cuvântul lui Dumnezeu și avem nevoie de mai multă dragoste după ce le spunem cuvântul lui Dumnezeu. Adesea se întâmplă după ce am invitat pe oamenii în lucrarea de evangelizare în biserică, uităm de ei. Adesea se întâmplă chiar după ce oamenii sunt botezați în biserica lui Dumnezeu și după ce sunt separați de prietenii și de relațiile din lumea aceasta, ne-am întors spatele de ei. Și primul motiv se pare astăzi pentru care oamenii pleacă din biserică este pentru că ei nu au prieteni adevărați. Frații mei, proverbul acela, fiecare cu capra lui și cu vaca lui, se împlinește în fața ochilor noștri astăzi. Nu ne mai interesează de frații și de surorile noastre astăzi. Noi nu suntem o familie. Și motivul pentru care noi nu suntem o familie este pentru că nu mai avem dragostea lui Dumnezeu. Dacă noi ne-am aduce aminte acel verset din Maleahi care spune, oare nu avem noi toți același tată? De ce ne purtăm atât de aspru unul cu ceilalți? Frații și surorile mele, Dumnezeu are nevoie de dragostea noastră care să fie descoperită oamenilor. Oamenii au astăzi inimile împietrite și trebuie să fie înmuiate de dragostea lui Dumnezeu. Nici o sămânță nu va crește într-o inimă de gheață. Oamenii astăzi au inimile de gheață, sunt atât de reci și au nevoie de căldura noastră. Ce este această căldură? Biblia ne spune în Matei 24, în zilele din urmă dragostea celor mai mulți se va răci. Dragostea este fierbinte și atunci când dragostea este revărsată asupra unui om prin faptele noastre de zi cu zi, frații și surorile mele, gheața aceea va începe să se înmoaie și când o să aruncăm sămânța în inima omului, sămânța Evangheliei cuvântul Lui Dumnezeu, este posibil prin lucrarea și puterea Duhului Sfânt care va conlucra împreună cu noi să aducă rod pentru veșnicie. Frații mei, cât de mult m-aș bucura ca noi să împlinim condițiile acestui măreț plan al lui Dumnezeu în încercarea sa de a salva pe copiii lui Dumnezeu, în încercarea sa de a salva sufletele care sunt pierdute în lumea aceasta. Avem nevoie de dragoste, avem nevoie să fim creștini adevărați, avem nevoie să nu ne mai certăm pentru bani, să nu ne mai intereseze lumea aceasta, avem nevoie să sacrificăm de la noi de dragul sufletelor. Nu mai ne intereseze această lume, să ne intereseze sufletele pentru care a murit Iisus. Acesta este lucru de care noi avem nevoie astăzi.
Priviți ce spune sora White. Parabole Domnului Iisus Hristos, pagina 196. Parabole Domnului Hristos, pagina 196. Priviți ce spune sora White aici. 196. Cine poate estima valoarea unui suflet? Dacă vrei să știi care este valoarea lui, mergi în Ghețeman și privește-l acolo pe Domnul Hristos. Îndurând acele ceasuri de chin când sudoarea lui se transforma în picături mari de sânge. Privește la Mântuitorul înălțat pe cruce. Ascultă strigătul lui desperat: Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Privește capul său rănit, coasta și picioarele lui străpunse. Adu-ți aminte că Hristos a riscat totul. Cerul însuși a fost pus în pericol pentru răscumpărarea noastră. Stând la piciorul crucii, amintește-ți că Domnul Hristos și-a dat viața chiar și pentru un singur păcătos. Și vei putea atunci să prețuiești valoarea unui suflet. Dacă ești în comuniune cu Hristos, vei putea prețui asemenea lui fiecare ființă omenească. Vei simți pentru alții aceeași dragoste profundă pe care a simțit-o Domnul Hristos pentru tine. Atunci când tu vei simți dragostea pe care Hristos a avut-o pentru tine și tu vei avea această dragoste, atunci vei fi în stare să-i câștigi și nu să-i constrângi pe aceea pentru care a murit El. Vei putea să-i atragi și nu să-i respingi. Nimeni nu ar fi fost adus vreodată înapoi la Dumnezeu dacă Domnul Hristos nu ar fi făcut un efort personal pentru El. Și numai printr-o lucrare personală vom putea salva suflete. Când vei vedea pe cei care merg la moarte și nu vei rămâne într-o stare de indiferență tăcută și confortabilă, cu cât păcatul lor este mai mare și cu cât nenorocirea lor este mai adâncă, cu atât mai stăruitoare și mai duioase vor fi eforturile tare în vederea recâștigării lor. Atunci vei înțelege nevoia celor care suferă, a celor care au păcătuit împotriva lui Dumnezeu și care sunt apăsați de povara vinovăției. Inima ta se va deschide plină de simpatie față de ei și le vei întinde o mână plină de ajutor. Îi vei lua în brațele credinței și ale iubirii tale și vei duce la Domnul Hristos. Vei veghea asupra lor și vei încuraja, iar simpatia și încrederea ta va face să le fie greu să renunțe la statornicia lor. Îngerii cerului sunt gata să coopereze în această lucrare. Toate resursele cerului sunt puse la dispoziția celor care caută să-i salveze pe cei pierduți. Îngerii te vor ajuta să ajungi la cei mai nepăsători și mai împietriți păcătoși. Dar când unul dintre ei este adus apoi la Dumnezeu, tot cerul este plin de fericire. Serahim și feruvim își ating harpele de aur și cântă laude la adresa lui Dumnezeu și a mielului, pentru mila și bunătatea lor iubitoare față de copiii oamenilor. Frații și surorile mele, este timpul ca noi să avem această iubire a lui Dumnezeu. Este timpul ca noi să ne predăm pe deplin Domnului Iisus Hristos. Este timpul ca noi să cerem această dragoste pe genunchi de la Dumnezeu, să zicem: Doamne, aici este Ion, aici este Maria, aici este Andrei, aici este Matei. Doamne, omul acesta este pierdut, el este pierdut în lumea aceasta, el nu te cunoaște pe tine. Doamne, te rog, dă-mi Tu dragoste și viață de la tronul Tău cel sfânt pentru acest suflet. Ajută-mă, Doamne, dă-mi Tu acea metodă prin care îl pot aduce la Tine, la picioarele Tale. Doamne, și pentru acest suflet Tu ai murit. Doamne, și pentru acest suflet Tu ai plătit cu sângele Tău. Doamne, dă-mi dragoste pentru acest om. Dă-mi dragoste acum înainte de a arunca sămânța Evangheliei cuvântului Dumnezeu în inima lui. Doamne, dă mai multă dragoste după ce îi voi vorbi despre Tine. Înmoaie Tu inima lui. Inima aceea de gheață, Doamne, topește-o Tu. Inima aceea împietrită, înmoaie Tu, Doamne, și pregătește-o pentru cuvântul Tău cel sfânt. Frații și surorile mele, aceasta a fost lucrarea Domnului Iisus Hristos. Lucrarea Domnului Iisus Hristos a fost o lucrare plină de dragoste. Lucrarea Domnului Iisus Hristos a fost o lucrare care se desfășura sus pe munte, unde Domnul Iisus cerea dragoste, unde Domnul Iisus Hristos cerea iubire, unde Domnul Iisus Hristos cerea planul de fiecare zi pentru sufletele împovărate de păcat, sufletele descurajate, sufletele înrobite de lumea aceasta. Frații și surorile mele, aceasta a fost viața Domnului Iisus, munte și mulțime. Știți că mulți dintre ucenicii Domnului Hristos doreau doar muntele?
Știți că mulți dintre ucenicii Domnului Iisus Hristos doreau să stea acolo, să petreacă timp cu Iisus în studiu și în rugăciune? Haideți să facem aici 3 colibi, una pentru Moise, una pentru Ilie, una pentru tine. Doamne, rămânem aici, nouă nu ne trebuie nimic. Cât de bine e să rămânem doar cu tine aici. Așa dorea Petru, așa dorea Ioan și Iacov. Dar Iisus Hristos a spus nu. Lucrarea mea nu este numai pe munte, lucrarea mea este și în mijlocul mulțimii. De ce Hristos oare a răspuns așa? De ce Hristos cobora de pe munte? Frații mei, El vedea mulțimea. Inima Lui plângea pentru mulțimea din jur. Domnul Iisus Hristos avea o povară pentru suflete. El știa că era cineva acolo sus, la poalele muntelui, care avea nevoie urgentă de Iisus și avea nevoie chiar și de ucenici. Domnul Iisus are nevoie de tine. Este cineva astăzi în lume care are nevoie de tine. Are nevoie de tine atât de mult. Și tu ești singurul răspuns la rugăciunile lor. Vreau să vă spun o experiență pe scurt. Mi-aduc aminte când am terminat liceul. Și îmi pare atât de mult rău pentru că am pierdut mult timp în liceu. Am făcut și multe lucruri bune, am spus altora despre Dumnezeu, despre Evanghelie. La frații și surorile mele, cât de mult mi-aș dori să pot da timpul înapoi. Cât de mult m-aș bucura ca colegii mei și prietenii mei de clasă să fie în Împărăția Lui Dumnezeu salvați. Și să-și mântuie sufletul din mijlocul acestui neam ticălos. Să-L cunoască pe acel Dumnezeu care poate să le dea viața veșnică și singura bucurie care poate să le umple sufletul. Mi-aduc aminte când am fost chemat să dau examenul la bacalaureat, la limba engleză. Nu eram chiar un vorbitor strălucit de limba engleză. Eram un elev de nota 7-8. Și m-am rugat lui Dumnezeu în acea ocazie și am zis, Doamne, dacă Tu mă vei ajuta la examenul acesta, oriunde Tu mă vei trimite astăzi să fac ceva pentru Tine, Doamne, voi face. Frații mei, n-am să uit niciodată această experiență. A fost o experiență care m-a întărit atunci. Vreau să vă spun pentru ca să vă întăresc și pe dumneavoastră, ca să înțelegeți că Dumnezeu ne cheamă pe noi să slujim în lucrurile mici și în lucrurile mari. Și în fiecare zi Dumnezeu are nevoie de mine și de tine. În acea ocazie am luat 10 la examenul de bacalaureat la limba engleză. A căzut exact subiectul pe care îl cunoșteam cel mai bine. Și vreau să vă spun ceva, eram îmbrăcat în costum. Știți, nu mai este popular astăzi să mergi în costum la școală. Mai ușor să mergi în pantaloni scurți și în șlapi. Dar frații mei, mulțumesc Bunului Iisus că am fost un exemplu chiar și în îmbrăcăminte în acea ocazie. După ce s-a terminat examenul, am zis, Doamne, unde vrei ca să merg? Dumnezeu a spus, vreau să mergi pe jos. Eram oarecum obosit, nu mâncasem în dimineața aceea ca mintea mea să fie clară și am pornit pe jos. Și numai puțin timp am mers, cred că o stație sau 2 stații de autobuz. Iar într-o stație de autobuz era un om orb. Iar în mâna lui erau câteva monede și cu mâna tremurândă striga pentru ajutor. M-am apropiat de el, am întins mâna și el a spus, tinere, am ceva bănuți în mâna mea, ai putea, te rog, să mergi să-mi cumperi o sticlă cu iaurt? Omul nu avea bani suficienți. Frații mei, am zis, vă rog, așteptați puțin aici. I-am lăsat banii în mână, m-am dus și am cumpărat ceva de mâncare, am revenit în stație și omul a început să plângă de bucurie. Oamenii care erau în jur erau uimiți că un om, un necunoscut, poate să facă așa ceva și cu cât mai mult un tânăr. La data aceea aveam 18 ani. Frații și surorile mele, am pornit din nou, m-am suit de data aceasta în autobuz, am coborât în centrul orașului, în Constanța, și acolo în centru îmi era foame și am zis, Doamne, am să-mi cumpăr ceva de mâncare. Am cumpărat și exact în momentul când am vrut să mușc, să mănânc. Vă spun, Duhul Sfânt mi-a spus, tu vei ajunge curând acasă, este cineva care are nevoie de mâncarea aceasta. Și am ascultat de glasul Duhului Sfânt și sunt recunoscător, pentru că cineva a avut o rugăciune ascultată. Am luat această hrană pe care o cumpărase și m-am pornit în mijlocul orașului cu punga în mână și am zis, Doamne, încotro vrei să merg? Dumnezeu a spus, mergi. Și în timp ce mergeam, atunci mai departe, am trecut sub un pasaj la un mare magazin în Constanța și am trecut pe lângă o femeie care avea un cântar și am trecut pe lângă ea și am zis, Doamne, unde să merg? Duhul Sfânt a spus, oprește-te, ea este. M-am apropiat de femeia aceea
Am întins hrana care o aveam în mâna mea, niște plăcinte, și am spus: Doamne, mama, nu știu, Dumnezeu mi-a spus în această zi ca să opresc hrana aceasta pentru un suflet care are nevoie. Femeia a izbucnit în lacrimi și a spus: de dimineață mă rog lui Dumnezeu ca să-mi dea o bucată de hrană, o bucată de pâine. Și tu ești răspunsul la rugăciunile. Frații mei, vă spun, nu am trăit de mult un asemenea sentiment. Inima mea s-a umplut de Duhul Sfânt, pur și simplu simțeam că plutesc, știind că cineva în acea dimineață s-a rugat lui Dumnezeu pentru ajutor și doar pentru că eu l-am întrebat pe Domnul: Doamne, ce aș putea să fac pentru tine astăzi? Dumnezeu a condus lucrurile încât să mă pot întâlni cu persoana aceea. Am mers mai departe, în foamea mea, am cumpărat un alt corn și am zis: Doamne, voi mânca. Și nici n-am apucat bine să muși din el. Și era un om care era olog, stând pe marginea unui magazin și uitându-se cum eu mâncam din cornul acela. Frații mei, n-am putut să mănânc din el. Am luat doar o gură, m-am dus, am luat cornul și l-am dat lui. Am ajuns acasă și am mâncat foarte bine. Și îi mulțumesc Duhului Sfânt pentru că mi-a vorbit în acea zi ca să pot veni în ajutorul unei persoane. Frații mei, de ce v-am spus acest lucru? În fiecare zi noi putem fi chemați să facem ceva pentru Dumnezeu. Singurul lucru pe care trebuie să-l facem, să întrebăm: Doamne, unde vrei Tu să mă folosești pe mine astăzi? Și dacă vom petrece timp pe genunchi, Duhul Sfânt ne va spune ce putem să facem, fiecare dintre noi. Frații și surorile mele, aceasta este lucrarea la care Dumnezeu ne cheamă pe noi. Lucrarea lui Dumnezeu este de a descoperi mai mult și mai mult dragostea sa. Inima Domnului Iisus Hristos se umplea de dragoste, nu când stătea acasă. Motivul pentru care noi nu înțelegem cu ce se confruntă lumea astăzi, motivul pentru care inima noastră nu mai este plină de compasiune și de durere, este pentru că noi nu suntem în mijlocul mulțimii. Priviți ce spune Biblia în Matei, capitolul 9. Priviți ce spune Biblia, Matei, capitolul 9, versetul 35. Iisus străbătea toate cetățile și satele, învățând pe norod în sinagogi, propovăduind Evanghelia Împărăției și vindecând orice fel de boală și orice fel de neputință care era în norod. Acum ascultați, frații mei, când a văzut gloatele, i s-a făcut milă de ele, pentru că erau necăjite și risipite, ca niște oi care n-au păstor. Când i s-a umplut inima Domnului Iisus Hristos de milă? Frații mei, când era în mijlocul oamenilor. Acolo Domnul Iisus Hristos a experimentat acea măsură a dragostei Tatălui care se cobora de sus din cer. Iisus, când stătea în mijlocul oamenilor și vedea nevoile lor și durerile lor, inima lui era mișcată. De ce nu mai este inima noastră mișcată astăzi? Nu ne mai aflăm în mijlocul oamenilor. Frații și surorile mele, frați misionari, predicatori, evangeliști, pastori, sufletele nu vor fi câștigate decât dacă vom avea o inimă plină de dragoste. Cum vom avea această inimă plină de dragoste? O, frații și surorile mele, numai dacă vom fi în mijlocul oamenilor. Atunci când vom vedea nevoile lor și durerile lor, atunci îi vom putea alina. Atunci vom putea să răspundem la nevoile lor. Aceasta a fost lucrarea Domnului Iisus Hristos. Pentru noi, cei care suntem predicatori ai Evangheliei, noi nu vom câștiga niciodată pe oameni din fața înfrunului. Frații și surorile mele, vă spun din experiență, oamenii nu mai au nevoie de predici, oamenii au nevoie de iubire și au nevoie de oameni care să simtă cu ei, care să doarmă acolo unde dorm ei, care să mănânce de unde mănâncă ei, care să plângă cum plâng ei, care să se bucure când se bucură ei și atunci când vei ieși în fața lor și vei predica cu tărie mesajul adevărului, oamenii te vor asculta pentru că te-ai identificat cu nevoile lor. Sunt predicatori astăzi care nu mai fac vizită fraților în biserică. Sunt oameni care plâng, sunt oameni care întâmpină atâtea probleme și atâtea greutăți și nu mai au curajul să se deschidă. De ce, frații mei? Pentru că ne-am îndepărtat de popor. Coborâm din mașina noastră luxoasă, coborâm din casa noastră cu nu știu câte etaje și sufletul care este împovărat. Nu că ar fi greșit ca să avem o mașină bună, nu că ar fi greșit ca noi să avem o casă. Frații și surorile mele, trebuie să ne identificăm cu omul. Cu iudeul m-am făcut iudeu, cu grecul m-am făcut grec. M-am făcut pentru toți totul ca să-i câștig pe mulți, spune Pavel.
Aceasta este lucrarea la care ne cheamă Dumnezeu pe noi. Iisus Hristos se identifica cu oamenii. Și în timp ce era în mijlocul oamenilor, Iisus Hristos le vorbea oamenilor despre Creator. Când se afla în mijlocul vameșilor, El deschidea subiectul și vorbea despre bani. Când se afla în mijlocul păstorilor, El vorbea despre oaia pierdută. Iisus Hristos găsea limbă comună cu toți oamenii. Și nu numai că le vorbea, frații și surorile mele, Domnul Hristos se îngrijea de nevoile lor. Așa îi câștiga El pe oameni. Se îngrijea de nevoile lor. El avea o povară pentru oameni. Și dragostea aceea se revărsa peste oameni până când Iisus Hristos se uita la el și arunca sămânța Evangheliei în inima lui. E, frații și surorile mele, cât de mult mă bucur lui Dumnezeu că sămânța aceasta a dus rod în viața mea. Câte a făcut Dumnezeu pentru mine și câte știu că va mai face. Nu-i cer să facă, dar știu că El le va face. Oare câte a făcut Hristos pentru tine în viața ta? O, frații și surorile mele, este timpul să privim la cruce, să ne umplem inima cu dragoste, cu lacrimile acelea de dragoste și să spunem: o, Doamne, te rog pentru Ion, te rog pentru Maria, te rog pentru Matei, umple-mi inima mea cu dragoste, ca acest suflet să fie salvat în împărăția ta. Acesta este lucru de care are nevoie în lumea noastră astăzi, frații mei. Nu este suficient ca noi doar să plângem pe genunchi pentru sufletele care sunt în jurul nostru. Este timpul, frații mei, să plângem acolo unde oamenii plâng. Acestea sunt lacrimile de care avem nevoie astăzi noi. Lacrimi de iubire. Să plângem cu cei care plâng și să ne bucurăm cu cei care se bucură. Priviți ce spune Biblia în Roman 12 cu 15. Cartea Roman, capitolul 12 cu versetul 15. Ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Roman 12 cu versetul 15. Priviți ce spune Biblia. Sunt mai multe tipuri de lacrimi. Biblia ne spune că avem nevoie de lacrimi înainte de a arunca sămânța. Roman 12 cu 15. Biblia spune așa: bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei care plâng. Frații mei, ce înseamnă aceasta? Dumnezeu ne cheamă nu numai să plângem pe genunchi pentru sufletele pentru care avem o povară ca ele să fie mântuite. Dumnezeu ne cheamă pe noi să intrăm în situația oamenilor. Dumnezeu ne cheamă pe noi să plângem cu cei care plâng, să ne bucurăm cu cei care se bucură, să intrăm în nevoia și în starea oamenilor. Aceasta este lucrarea la care noi suntem chemați. Și frații și surorile mele, Biblia ne spune clar, dacă noi vom împlini condiții, dacă solul va fi plin de umiditate și dacă noi vom continua să turnăm din izvorul vieții care este dragostea lui Dumnezeu, acele fapte de iubire, o, frații și surorile mele, rezultatele vor fi pe măsură. Biblia ne spune că vom cânta cu cântări de bucurie. Este aceasta o lucrare ușoară? Frații mei, este o lucrare ușoară pentru cei care iubește pe Dumnezeu. Este o lucrare ușoară pentru acela care înțelege că noi am fost salvați prin sacrificiu și dacă vrem să-L urmăm pe Hristos, va trebui să sacrificăm totul. Priviți ce spune sora Vaile. Este ultimul citat pe care vrea să-l citim cu această ocazie și vă invit la rugăciune. Pagina 143 din cartea Divina Vindecare. Lumea are nevoie astăzi de ceea ce a avut nevoie și acum 1900 de ani. O descoperire a lui Hristos. Se cere o mare lucrare de reformă. Și numai prin harul lui Hristos se poate împlini această lucrare de vindecare. Fizică, mentală și spirituală. De ce au nevoie oamenii astăzi, frații mei? De o descoperire a lui Iisus Hristos. Numai metoda lui Hristos va aduce un succes real în încercarea de a ajunge la inima oamenilor. Numai metoda lui Iisus Hristos. Mântuitorul s-a unit cu oamenii ca unul care le dorea bine. El și-a arătat simpatia față de ei. I-a iubit. A îngrijit de nevoile lor, practic, și le-a câștigat încrederea. Apoi le-a zis: urmați-mă. Este nevoie să ne apropiem de oameni prin eforturi personale.
Dacă am petrece mai puțin timp predicând și mai mult timp în lucrare personală de slujire, s-ar vedea rezultate mai mari. Celor săraci trebuie să li se ușureze povara. Cei bolnavi să fie îngrijiți. Cei întristați și cei care au pierdut pe cineva drag să fie mângâiați. Cei neștiutori instruiți, cei lipsiți de experiență sfătuiți. Trebuie să plângem cu cei care plâng și să ne bucurăm cu cei care se bucură. Și acum ascultați, frații și surorile mele, însoțită de puterea de convingere, de puterea rugăciunii și de puterea iubirii lui Dumnezeu, această lucrare nu va fi și nici nu poate să fie lipsită de roadă. O, frații și surorile mele, cât de mult m-aș bucura în această ocazie ca noi să credem cuvântul inspirat al lui Dumnezeu. Aceasta este metoda pe care Dumnezeu ne cheamă pe noi astăzi. Acesta este sfatul meu pentru orice comunitate atunci când sunt chemat ca să facem o campanie de evangelizare. Vorbitorul nu poate face nimic. El are rolul lui. Și știți, Dumnezeu să mă ierte pe mine și Dumnezeu să ne ierte pe noi toți. Pentru că adesea am dat vina pe predicatori. Și frații și surorile mele, de ce spun aceasta? Pentru că este posibil ca noi să nu ne fi făcut partea noastră. Și putem să arătăm cu degetul unul la altul pentru rezultatele care nu sunt în mijlocul copiilor lui Dumnezeu. Și adesea sunt și din vina oamenilor. Dar vreau să știți ceva. Dumnezeu mă cheamă pe mine și pe tine astăzi să fim împreună lucrători și să ne găsim un loc în via lui Dumnezeu. Motivul pentru care poate bisericile noastre nu au fost pline la campaniile de evangelizare nu este datorită predicatorului, ci este datorită nouă. Nu ne mai pasă de oameni. Dacă ne-am întoarce la metoda Domnului Iisus Hristos, frații și surorile mele, această lucrare, spune sora Oaine, nu poate și nici nu va fi lipsită de roadă. Nu este metoda fratelui Andrei, este metoda lui Iisus Hristos, salvatorul de suflete, de sănătate. Te invit în această ocazie, acolo unde ești, să te întrebi cât de mult îi iubești pe oameni. Dar vreau să mă întreb în aceste momente din nou, cât de mult îi iubesc pe oameni. Și așa cum am spus, iubirea înseamnă fapte. Înseamnă să mergem, frații și surorile mele. Mi-aduc aminte de unii dintre prietenii mei. Eram într-o biserică și vă spun acest exemplu, pentru că toți avem nevoie de iubire. Toți avem nevoie de slujire. Mi-aduc aminte de unul dintre prietenii mei. Când am fost întrebat ce am putea să facem pentru lucrarea Domnului, am spus, știi, ai putea să mergi la pastor, la slujitorii Evangheliei, să iei cartea de cântări împreună cu soția și să-i spui, frate pastor, am venit să vă cântăm o cântare și să facem o rugăciune pentru dumneavoastră. Frații și surorile mele, prietenul acesta al meu a ascultat de sfat. Și vreau să știți că el a produs bucuria în familia acelui pastor. La fel cum noi dorim ca să primim din partea slujitorilor lui Dumnezeu încurajare, îmbărbătare, vizite, vreau să știți, frații și surorile mele, că și ei au nevoie de același lucru. Au nevoie de același lucru, au nevoie de rugăciune din partea noastră. Au nevoie să mergem să luăm cartea de cântări, să ne plecăm pe gând, să spunem, frate pastor, am venit să fac o rugăciune pentru dumneavoastră și dumneavoastră aveți nevoie la fel de mult de puterea lui Dumnezeu cum și eu am în fiecare zi. O, frații și surorile mele, mă rog bunului Dumnezeu ca să iubim pe oameni. Și nu uitați, în dragoste, dragoste, spune Scriptura, nu va pieri nici odată. Dragostea este cea care va pune capăt marelui conflict dintre bine și rău. Însuși Satana se va pleca pe genunchi și va spune, drepte și adevărate sunt căile tale, Doamne. Consacră-ți viața Domnului Iisus în această ocazie și spune, Doamne, vreau să mă sacrific pe altarul Tău și să iubesc pe oameni. Vreau să dovedesc că iubesc pe oameni prin faptele mele de zi cu zi, înainte de a arunca sămânța Evangheliei și după ce o voi arunca cu mult mai mult. Domnul să te ajute la aceasta. Amin. Vă invit să ne plecăm pe genunchi. Tatăl nostru care tronezi în ceruri, noi îți mulțumim atât de mult, Doamne, că ai fost cu noi.
Dă-ne Tu din dragostea Ta care vine de la tronul Tău cel sfânt. Doamne, Tu ești dragoste. Și numai dacă Te vom cunoaște pe Tine, vom putea să iubim pe oameni așa cum Tu iubești. Rămâi cu copiii Tăi care au auzit acest mesaj. Convinge-ne, Doamne, de nevoia noastră de a lucra pentru sufletele din jur. Și ajută-ne ca fiecare să ne facem partea în mod credincios. Prin meritele Domnului Iisus te-am rugat și îți mulțumim. Amin.